Vom merge cât de aproape se poate de granița Rusiei. De această dată Kievul sângerează, dragi prieteni, dacă anul trecut nu am auzit nici măcar o alarmă. Din nou, ora 2 noaptea. Oamenii cu lanternă. Suntem într-un centru comercial. Am intrat doar pentru a vă arăta cum se prezintă. Cam așa arată saci cu nisip care acoperă ferestrele de la subsol. Bakhmut and headshot the 762. Fuck you Russia, fuck you Putin, serios. În Bakhmut? Yes. Ești fals din punctul meu de vedere pentru că nu ai în mijlocul capitalei, dragi prieteni. Sunt ceva mai multe steaguri americane de această dată, dar văd steagurile Uniunii Europene, un loc cu o încărcătură emoțională foarte mare. Trebuie să mergem mai departe pentru că sunt din ce în ce mai mulți străini. Văd și steagul Belgiei. Sunt foarte multe persoane care dorm pe stradă, sunt foarte multe persoane care nu au un acoperiș deasupra capului. Am greșit sau nu că am venit în această țară după ce am stat 30 de zile în Rusia? Dacă ați rămas până la final, vedeți cum mă întorc eu în apartament, care sunt condițiile. Beznă. Salutare prieteni și bine ați revenit! Bine ați revenit într-o nouă aventură. Începem vlogul din scara blocului pentru că vreau să vă arăt cum arată. Nu arată tocmai grozav. Aici cred că oamenii aruncă gunoiul. Este mizerie, din păcate. Ne aflăm fix în centrul capitalei. O să vă povestesc mai multe imediat. Priviți și voi cum arată această scară. Acest vlog va fi diferit, needitat, pur și simplu. Mergem la o plimbare pe stradă, filmăm exact ce găsim, vă prezint exact cum stau lucrurile în acest moment în Kiev. Pentru că da, m-am reîntors în Kiev. Aici văd că avem calorifere, fix ca în Rusia, un televizor acolo. Cam așa arată caloriferele. Lumina este cam proastă pentru că este întuneric. O să discutăm imediat și despre electricitate. Acolo avem câțiva oameni care dorm în stradă. Acum sunt mai mulți, au și sticle cu vin. Cam așa arată cartierul. Blocurile sunt interesante. Iar aici ieșim în bulevardul principal, cred, sau unul din bulevardele principale. Suntem fix în Piața Independenței. Haideți să vedem ce s-a schimbat. Am fost anul trecut aici, a trecut fix un an de zile. Cei mai vechi pe canal știți acest lucru pentru că ați urmărit vlogurile. De această dată nu vom face același tip de vloguri, adică nu vom vizita aceleași orașe. Am venit în Kiev pentru că era pe traseul nostru. De fapt, noi suntem aici de 2 zile, dar nu am filmat. Nu am vrut să filmez un clip pentru că nu vreau să repet vlogurile. Cu toate acestea am zis că ar fi păcat să trecem pe aici și să nu vă arătăm cum trăiesc oamenii în 2024. Dacă s-au schimbat lucruri, dacă totul este așa cum a fost anul trecut, vedem ce s-a schimbat, dacă s-a schimbat ceva, mai bine zis. Aceste doamne încă sunt aici la ieșire din metrou sau din acest pasaj. Vom merge acolo unde anul trecut erau foarte multe steaguri. Vedem dacă mai sunt și acum. Am revenit în Ucraina pentru că anul trecut v-am promis că o să vin să vizitez și alte zone, alte orașe pe care atunci nu am avut cum să le vizitez. Se pare că de data aceasta o să am ceva mai mult noroc. De aici plecăm în Harkiev. De fapt, mâine dimineață plecăm acolo. Avem un tren care face în jur la 6-7 ore. Sper să fie ok. Vom merge cât de aproape se poate de granița Rusiei. Harkiev este foarte aproape. Spun vom merge pentru că de această dată nu sunt singur, Andreea este cu mine. Dacă anul trecut am venit singur, nu știam exact care este situația aici, de această dată am decis să venim împreună. Iar de acolo, momentan, nu avem planuri bătute în cuie. Eu sper să fac undeva la 6 vloguri din Ucraina de această dată, 6-7, poate 8, o să strecor un vlog cu mâncare, dar vedem ce se întâmplă. Am intrat prin Polonia, acolo am văzut foarte multe femei cu copii care intrau în Ucraina. De fapt, am venit cu trenul din Cracovia până în ultimul oraș din Polonia. Îmi scapă acum denumirea, dar o să vă pun harta aici pe ecran pentru a vedea exact traseul. Iar de acolo am luat un autocar până în Liov, din Liov un tren până aici în Kiev. Am rămas 2 zile în Liov, nu am filmat acolo pentru că, după cum vă spuneam și ceva mai devreme, nu vreau să repet aceleași vloguri. Dar acesta era traseul. Este în continuare foarte greu să te deplasezi în Ucraina.
trenurile merg cum merg, poți să te deplasezi cu autocarul, să iei autobuze, faci foarte mult, Ucraina este mare, văd foarte multe bannere, foarte multe afișe aici. Anul trecut nu erau atât de multe, erau ceva mai puține. Foarte multe persoane care protestează, oameni care susțin Ucraina și nu sunt de acord cu acțiunea Rusiei, cu invazia Rusiei. Aici avem o hartă cu teritoriile ocupate de ruși, sate distruse. Vedem ce găsim în această incursiune în Ucraina. Trenul cu care am venit noi era plin de ucraineni, de fapt femei și copii. În momentul în care am oprit în gară, în ultima stație, au coborât, cred că câteva sute de persoane. Ei bine, acolo au venit 7-8 autocare. Oamenii s-au urcat în autocar și direcția Ucraina. Condițiile nu sunt tocmai plăcute, condițiile de transport, pentru că multe autocare nu au aer condiționat. Femei în vârstă, foarte multe bagaje, copii mici. Da, situația în continuare este grea, este delicată. Aici în Kiev lucrurile la prima vedere arată bine. Oamenii sunt liniștiți, au ieșit la o plimbare. Astăzi este duminică. Cred că avem aici ceva în semn de protest. O persoană, un manechin, mai bine zis, plin de sânge. Vă spuneam că la prima vedere lucrurile par normale, oamenii au ieșit la terasă, fac o plimbare, dar probleme sunt mai mari ca anul trecut, cel puțin din punctul meu de vedere, cum am văzut eu lucrurile, pentru că anul trecut nu m-am lovit de problemele de care m-am lovit în aceste 2 zile aici în Kiev. Lipsa electricității ar fi una dintre aceste probleme, primești curent cu porția, iar asta este o problemă gravă din punctul meu de vedere. Haideți să traversăm. Pentru că gândiți-vă ce înseamnă pentru supermarketuri, pentru magazine, cei care trebuie să țină produsele la rece. Am ajuns în locul unde sunt amplasate aceste steaguri, sunt din ce în ce mai multe. Cred că numărul lor s-a dublat față de anul trecut, așa la prima vedere. Anul trecut nu aveam atâtea steaguri mari, mă refer la acestea mai înalte. Toate sunt amplasate aici în Piața Libertății. Vă reamintesc că fiecare steguleț reprezintă o persoană care și-a pierdut viața, care astăzi nu mai este printre noi, din păcate. Văd și foarte mulți tineri. Este trist, este dureros să mergi printre aceste steaguri, ca și cum mai merge printr-un cimitir. Este groaznic, terifiant. Mai vezi și persoane care vin și aprind lumânări, persoane care și-au pierdut apropiați sau chiar membri ai familiei. Avem și câteva steaguri americane. Un lucru foarte important pe care am uitat să vi-l spun la începutul clipului, am să vă rog să vă abonați la acest canal de YouTube dacă încă nu ați făcut-o până acum, pentru că este gratis, iar pe mine mă ajută foarte, foarte mult să creez conținut în continuare. Nu uitați să dați un like acestui video, o să vă las linkul în descriere și să vă lăsați părerile ca de obicei în comentarii. Ce văd acum și nu vedeam anul trecut, nu am văzut anul trecut, sunt ceva mai multe steaguri americane de această dată, dar văd steagurile Uniunii Europene. Acest lucru nu exista anul trecut. Acum sunt aici. Văd că avem o cărare, cred că putem merge. Un fel de mormânt improvizat. Da? Priviți ce e aici. Ce să spun, bine ați revenit în Ucraina, dragi prieteni, bine ați revenit în Kiev. Cuvintele sunt de prisos în acest moment. Dacă ai ceva de comentat, dacă ai ceva de spus în acest moment, vino aici, pentru că există un QR cod cu datele fiecarei persoane care și-a pierdut viața aici. Accesează QR codul, contactează familia și spune-i acele lucruri familiei în față, pentru că în comentarii cu toții suntem buni să scriem și să ne dăm cu părerea. Un alt lucru pe care l-am observat din ce în ce mai multe persoane care sunt accidentate. Am spus că de această dată nu o să mă mai axez atât de mult pe război, dar din când în când nu ai cum să eviți subiectul.
mai ales când dai peste astfel de lucruri, este imposibil. Această persoană în ianuarie era alături de noi, era alături de familie, iar astăzi a ajuns un steguleț înfipt aici în această piață. Un domn care și-a pierdut prietenul, colegul. Avem și acest steag cu care eu nu sunt de acord, dar în situații disperate alegi soluții mai disperate. Văd și steagul Belgiei. Sunt din ce în ce mai mulți străini. Anul trecut vedeam foarte puține steaguri, iar avem America, Canada. Un loc cu o încărcătură emoțională foarte mare. Trebuie să mergem mai departe pentru că dacă rămânem mai mult timp aici, nu mai vine să fac vlog, să termin vlogul pe care l-am început. Și să nu uit să-mi lăsați în comentarii să-mi spuneți că acum sunt plătit de Zelensky și de americani să vin să filmez aici. Dacă data trecută am fost plătit de Putin când am fost în Rusia, acum sunt plătit de ucraineni sau de oculta mondială. Scrieți acolo în comentarii, nu mă supăr, atât timp cât o faceți într-un mod civilizat, cu toate că mă îndoiesc, pentru că marea majoritate a celor care comentează într-un mod negativ nu sunt tocmai civilizați, din păcate. În concluzie, numărul acestor steaguri s-a dublat, acest lucru este vizibil. Nu am căutat informații cu numărul exact al persoanelor care au dispărut, nu cred că este cazul. Pe lângă asta v-am spus, acesta este un vlog filmat aproape dintr-o bucată, fără prea multe informații, fără astfel de lucruri. Aici avem QR codurile, cum vă spuneam mai devreme. Să vă spun și cum am observat că funcționează în momentul în care ai pierdut pe cineva, un prieten, familie, vii, cumperi de aici un steag, treci numele pe el, după care îl înfingi în pământ, acolo unde găsești un loc liber. De această dată Kievul sângerează, dragi prieteni. Dacă anul trecut nu am auzit nici măcar o alarmă și am rămas undeva la 8 zile aici, dacă îmi aduc bine aminte, e bine, de această dată încă din prima seară am auzit alarmele, chiar de 2 ori. Prima a fost pe la 11 noaptea, după care în jurul orei 2, pur și simplu te trezește din somn, nu ai cum să mai dormi, dar asta este situația. Pe lângă asta primești curent cu porția, în acest moment este lumină, dar cred că în 2-3 ore o să dispară. Toată lumea are generatoare. Au pornit generatoarele, că tocmai vorbeam ceva mai devreme de beznă, am rămas pe întuneric în drum spre metrou. Cam asta este situația, cam aceasta este situația, dragi prieteni. Avem lumină, dar nu peste tot. Este lumină doar în zonele în care generatoarele mai merg, pentru că în rest este întuneric, va trebui să mergi cu lanterna, altfel nu se poate. Bine ați venit în Kiev, bine ați revenit în Kievul din 2024, dragi prieteni. Beznă, întuneric. Stați să întorc camera în față pentru că pur și simplu nu mai văd pe unde să merg. Cam așa se prezintă la metrou. Avem o persoană care cântă la acordeon. Centrele comerciale pur și simplu sunt blocate. Cred că pe aici se poate intra. Oamenii cu lanternă. Suntem într-un centru comercial. Am intrat doar pentru a vă arăta cum se prezintă. Da, aceasta este realitatea. Întuneric, oamenii circulă cu lanterne. Sunt care nu au închis magazinele încă. Gândiți-vă că acești oameni trec prin asta în fiecare zi de câteva luni încoace. Trebuie să vă feriți de aceste persoane pentru că vor să te înșele. De fapt, zic că îți oferă acea îmbrățară pe gratis, după care îți cer bani. Fix cum se întâmplă prin Italia, prin Spania, prin Grecia. Clasica înșelătorie cu brățara, de obicei este practicată de persoane africane. Aici este la modă pentru că sunt multe persoane care profită de situație și încearcă să facă un ban în plus. Trist, dar adevărat.
Dacă tot discutam ceva mai devreme de alarme, mi-am adus aminte că am filmat câteva cadre aseară, așa că o să vi le pun aici, după care o să vă prezint și apartamentul, dacă tot ne mutăm cu aceste cadre în apartament, să vedeți ce cazare ne-am luat. Prețul este acceptabil, dar mai bine vă las imaginile, după care revenim. Cam așa arată apartamentul nostru din Kiev, un apartament decent, doar ce ne-am cazat. Suntem în centru pentru că avem balconul cu vedere fix spre Piața Libertății. Un pat foarte mare, o canapea. Singura problemă pentru moment este curentul. Nu avem curent. Din câte se pare, toată Ucraina suferă din acest punct de vedere. Au curent doar cei ce au generatoare, afară se aud. Ne-am cazat într-un apartament normal pentru a vedea cum trăiesc cu adevărat oamenii aici. O chiuvetă, aragaz, o mobilă veche, puțin comunistă, aș putea spune. O masă, frigider, cuptor. Am uitat să vă arăt, doamna de aici ne-a lăsat apă pe balcon. Apă pe care o vom folosi atunci când mergem la baie. Neavând curent, vă dați seama, nu funcționează nimic. Cu excepția aragazului, aici avem gaz. Aprindem cu chibritul. Este ora 1:30 noaptea și cam așa suntem treziți din somn. Din nou, ora 2 noaptea. Peste 3 ore va trebui să mergem la gară. Este foarte, foarte greu de dormit în aceste condiții. Vedeți cât de frumos arată acest restaurant. Cred că este un restaurant pentru că văd că are mese afară. Arată foarte, foarte plăcut. Sunt foarte multe clădiri care se restructurează. Aici avem un fel de bunker. Soldații intră aici și păzesc intersecția, apără intersecția. Sunt din ce în ce mai multe drumuri blocate și aici, pentru că anul trecut pe aici se circula fără probleme. Acum avem puncte de control, armată peste tot, aproape peste tot, să nu exagerăm. Nu ai voie să filmezi. Sunt foarte multe blocuri de ciment amplasate în fața anumitor clădiri. Aici avem Catedrala Sfânta Sofia, foarte mare. Îmi place că totul este spațios, bulevarde mari, bulevarde largi, loc suficient pe trotuar. Monumentele în continuare sunt acoperite, înfășurate în saci cu nisip. Vreau să ajungem acolo în față, pentru că anul trecut acolo erau foarte multe utilaje, foarte multe tancuri expuse. Vreau să văd dacă s-a schimbat ceva, după care vom merge într-o zonă foarte frumoasă a orașului. Și aici avem un punct unde soldații se pot ascunde. Avem voie să filmăm, pentru că nu sunt semne care să ne interzică asta. Cam așa arată, saci cu nisip care acoperă ferestrele de la subsol. Cred că acolo sunt buncărele unde oamenii se pot ascunde în caz de alarmă. Cu toate că, din câte am văzut și aseară, oamenii pur și simplu nu dau doi bani pe aceste alarme, nu îi mai interesează. La fel se întâmpla și anul trecut în Odessa. În Kiev vă spuneam că nu am experimentat așa ceva pentru că anul trecut nu am avut parte de alarme, dar oamenii s-au obișnuit, din păcate, cu așa ceva. Pentru ei a devenit o normalitate. Pe lângă asta, nu știu ce ai putea să faci, pentru că în momentul în care sună acele alarme, poate fi prea târziu pentru a te ascunde. Chiar dacă ai un bunker lângă tine, chiar dacă ai bunker la subsolul blocului, este complicat. Pentru că dacă e să ai ghinionul ca racheta să vină spre blocul tău, spre apartamentul tău, asta a fost. Nu mai ai timp să mergi în bunker, nu mai ai timp să te ascunzi. Ține doar de noroc.
Iar acum parcă văd întrebările, dacă e atât de periculos, de ce ai mers acolo, de ce mergi în zone periculoase? Bună întrebare! Eu v-am mai spus, îmi place să merg în astfel de locuri, iar dacă nu mă credeți, ascultați-i pe cei care zic că sunt plătit de Zelensky, în cazul de față. În Rusia am fost plătit de Putin, în Palestina nu mai știu cine m-a plătit, Hamasul, după care în Israel am fost plătit de autoritățile israeliene, cu toate că la final românii de acolo m-au reclamat și m-au dat pe mâna poliției. Aceasta este viața, când călătorești și faci acest gen de conținut, trebuie să-ți asumi anumite lucruri. Eu mi le asum, mă deranjează din când în când comportamentul românilor cu privire la anumite porțiuni din conținutul meu, adică dacă nu spun mereu cum vor ei să audă, se deranjează, de parcă am intrat în casa lor, în apartamentul lor și am filmat și am zis că nu-mi place cum a așezat mobila, dar asta este, mergem mai departe. În acest vlog o să vorbesc mult, de fapt eu vorbesc mult în toate vlogurile, doar că acesta o să fie un vlog în adevăratul sens al cuvântului, nu o să fie vlogul, tipul de vlog cu care v-am obișnuit, pur și simplu merg, discutăm, vedem ce găsim pe stradă, discutăm despre ceea ce găsim. Haideți că s-a făcut verde și o să filmez mai puține peisaje, mai puține clădiri, pentru că de fapt și de drept asta înseamnă să faci vlog, vorbești mai mult cu camera, ți se vede mai mult fața ta, nu ceea ce fac eu. Vlog de travel, nu aș putea spune că se numesc acele vloguri care prezintă doar cazări și mâncare, nu le-aș încadra la categoria de travel. Avem aici câteva statui interesante, vi le-am prezentat și anul trecut, doar că de data aceasta avem și o vestă antiglonț acolo pe statuie sus. Iar aici sunt acele tancuri de care vă vorbeam mai devreme, mult mai puține față de anul trecut. Anul trecut aveam mai multe utilaje, acum da, veniți din nou cu aceleași comentarii că acestea sunt prea ruginite, că sunt de 10 ani, că au ruginit acum 10 ani și că nu au cum să fie de anul trecut sau de acum 2 ani. Nu vreau să vă contrazic, știu că nu aveți dreptate, dar mă abțin. Mai ales că puteți căuta foarte rapid și simplu pe internet ce se întâmplă cu un astfel de utilaj în momentul în care este lovit de o rachetă, așa că nu sunt aici să fac educație. Această mașină era și anul trecut, oamenii vin și admiră aceste tancuri, aceste mașini, vin ca la un muzeu, priviți ce fel s-a prăjit totul în interior. Imaginați-vă să fiți într-o astfel de mașină în momentul în care o rachetă te lovește, pur și simplu te topești, te dezintegrezi. Copiii se urcă pe tancuri pentru a face poze. Data trecută era scris în partea fiecărui tank de unde este, unde a fost capturat, pentru că dacă mi-aduc eu bine aminte, toate acestea sunt rusești, sunt distruse și capturate. Vedeți cum arată. Sunt foarte, foarte mari. Nu știu dacă imaginile reușesc să reflecte realitatea. Bakhmut and headshot, the 762, fuck you Russia, fuck you Putin, Serge. În Bakhmut? Yes. And volunteer, me documents. Service help please support Ukraine army, televisor and Bakhmut. This Ukraine flag parkour просто. Ukraine flag little, Ukraine flag big yes. And how much is one of these? 200, 300, 1000 is good Romania money, Romania like good this euros, dollars good this. Omul ne spunea că a fost pe front, că a fost în Bakhmut, mi-a arătat câteva răni. Acum dacă este așa sau nu, nu știu. Nu am vrut să iau nicio brățară, i-am dat câțiva bani acolo pur și simplu. Ciudat este că în momentul în care i-am dat bani nu a vrut să-l mai filmez și a plecat imediat. Da, nu știu ce să zic. Vă spuneam și mai devreme, sunt foarte multe persoane care încearcă să profite de această situație. Sunt mulți care profită de pe urma suferinței, din păcate, v-am tot spus asta. O să repet acest lucru la infinit. Aici avem suveniruri, cred. Ceară. Am intrat în curtea altei biserici. Haideți să vedem dacă ne lasă să filmăm în interior, pentru că anul trecut știu că aici am găsit închis. S-ar putea să nu.
Cam așa arată. Aceasta este mănăstirea Sfântul Gabriel cu domuri aurii, o clădire istorică în stil baroc, reconstruită. Dacă vreți mai multe informații, o să vă las linkul în descriere la clipul de anul trecut, pentru că am fost aici și am făcut un clip în care am detaliat pe larg mai multe lucruri despre această mănăstire, nu are rost să repet. Mi-aduc aminte că pe zidul acestei mănăstiri erau foarte multe poze ale persoanelor care au luptat încă din 2014 pe frontul din Ucraina. Da, aici sunt, începând cu 18/3/2014, un zid, un memorial. 2022, luna a 10-a, foarte multe persoane care și-au pierdut viața sunt expuse și aici, pe zidul bisericii. Anul trecut, dacă vă reamintiți, am prins momentul în care o mamă își așeza pe acest zid poza fiului ei. 2015, acestea par mai noi, 2023, 2024, chiar foarte mulți tineri, din păcate. O să lăsăm cadrul așa neîntrerupt să vedeți cât de lung este acest zid și cât de multe poze avem pe acest perete, cât de multe persoane au dispărut dintre noi pentru nebunia unor persoane, unor dictatori, ar spune unii, dar na, țările sunt în democrație și nu mai putem spune că avem parte de dictatori în această parte a lumii. Chiar și Rusia se bate cu pumnii în piept că este o țară democratică și nu ai cum să îi contrazici, pentru că în acte în Rusia există democrație. Am fost acolo, am văzut ce înseamnă democrația pentru Rusia. Vă las pe voi să comentați. Până aici, cred că sunt mai bine de 500 de metri, nu vreau să greșesc. 2015, 2022, 2014, 2022. Acestea sunt mai vechi sau arse de soare. Am văzut foarte multe persoane care și-au pierdut viața anul acesta, 2024. Marea majoritate tineri ca acesta. Păcat, mare păcat. Și văd grupuri de turiști care vin. Acum mergem în Harkiv, pentru că foarte mulți dintre voi mi-ați reproșat anul trecut că nu am mers în zonele mai periculoase, nu am mers cât mai aproape de front, pentru că pe linia frontului nu cred că putem ajunge. Vedem, rămâne de văzut. Așa că urmăriți această aventură până la final și abonați-vă la canalul de YouTube. Merită din punctul meu de vedere. Vă mulțumesc pentru că v-ați abonat și vă abonați într-un număr foarte mare. Acest lucru ne ajută, mă ajută foarte mult. Nu financiar, pentru că în momentul în care te abonezi nu înseamnă că plătești un abonament. Înseamnă că urmărești canalul de YouTube, iar în momentul în care eu postez ceva, algoritmul îți recomandă acel video, te înștiințează, sau cel puțin ar trebui să o facă. Din câte am văzut, aceste lucruri se întâmplă și nu prea, dar foarte multe persoane au tendința să creadă că în momentul în care spun să vă abonați la canalul de YouTube, spun să vă faceți abonament și să plătiți. Nu, acest lucru este gratuit. Este adevărat că în timpul clipurilor apar reclame. Acest lucru este pus de YouTube, nu pot controla. Cred că aș putea să le închid definitiv. Se poate, dar în momentul în care închizi reclamele, YouTube-ul nu-ți mai recomandă clipurile, adică nu o să le vadă nimeni. Așa că poți și nu poți, dacă vrei să ai vizualizări, dacă vrei ca mesajul tău să ajungă la cât mai multe persoane, trebuie să lași reclamele așa cum le pune YouTube, pentru că este platforma lor și vor să facă bani din asta, este de înțeles. La fel de importante sunt și pentru noi acele reclame, pentru că din asta ne finanțăm călătoriile. Mult puțin se adună acolo la sfârșitul lunii. Haideți că m-am întins foarte mult, am plecat de la una și am ajuns la alta. În concluzie, plătim taxe și impozite, chiar și pe donații, cu toate că noi nu primim donații din când în când, câte 2 euro, 3 euro, 5 euro, chiar și acei bani sunt impozitați și trebuie impozitați, orice venit trebuie
impozitat. Da, vă mulțumesc pentru că vă abonați în număr tot mai mare și ne susțineți. Chiar dacă din când în când avem și cârcotași, fără ei nu se poate, sunt și ei buni. Îi apreciez atât timp cât comentează și critică într-un mod civilizat. Și să știți că nu șterg comentariile. Foarte mulți reproșează că intru și șterg comentarii. Nu am timp, nu reușesc să citesc toate comentariile. Ce să mai zicem de șters comentarii? V-am spus, repet, algoritmul funcționează ciudat din anumite puncte de vedere. Toate mesajele trec printr-un filtru, iar dacă folosești cuvinte obscene sau linkuri sau alte lucruri care încalcă regulamentul, mesajele tale sunt blocate în mod automat de către YouTube. Un alt parc foarte frumos. Știu că vorbesc mult și nu vă arăt nimic, v-am spus de la început, cam așa o să fie acest vlog și dacă văd că lumea apreciază acest lucru, s-ar putea să fac din ce în ce mai des. Aici avem un pian, o doamnă care cântă la pian. Haideți că acum vă arăt ceva, pentru că de aici priveliștea este extraordinară. O să mergem și pe acel pod acolo în depărtare. Vedem dacă o să coborâm la plajă sau nu. Oamenii trăiesc normal. Dacă nu te-ai uitat la știri, dacă nu ai vedea buncăre și saci cu nisip peste tot prin intersecții, nu ai ști că la câteva sute de kilometri există un război. Un alt punct de unde putem admira priveliștea. Vedeți cum se vede de pe acest pod. Este pur și simplu spectaculoasă această zonă. Acolo avem Nipru, un arc din metal acolo în depărtare care se vede chiar și din Piața Libertății. Acolo avem plajă, oameni care sunt la plajă, fac baie chiar. Și aici avem o zonă interesantă, unde un geam pe care putem păși fără probleme. Pistă pentru biciclete. Când este frumos, spunem că este frumos și lăudăm. Când nu, spunem și atunci. Nu are rost să ne ferim, trebuie să prezentăm realitatea așa cum este, chiar dacă anumite persoane ne vor considera în comentarii pro și contra, ba ești pro-rus, ba ești pro-american. Știți că pentru mine aceste lucruri nu contează, eu nu sunt pro-nimic, haideți să mai glumim. Îmi place să trăiesc într-o țară liberă, într-o lume liberă, unde pot circula peste tot, fără restricții, fără bariere. Aș vrea să trăiesc într-o lume unde este pace, pentru că planeta este mare și frumoasă și e păcat să nu o explorezi. Este foarte cald, va trebui să-mi iau ceva de băut. Văd aici, cred că avem limonadă, între 90 și 110 hrivne. Arată foarte bine, este rece. Foarte bună, răcoritoare. Cred că sunt 35-36 de grade astăzi aici. Apropo de vlogării care nu-și asumă lucruri, că tot discutam ceva mai devreme despre asta, este alegerea lor, fiecare este liber să facă conținutul pe care îl dorește. Sunt mulți, nu foarte mulți, dar sunt câțiva care nu vor să aibă de a face cu controversele, nu vor să primească mesaje de ură în comentarii. Și este alegerea lor, doar că eu nu văd corect acest lucru. Adică trebuie să-ți asumi lucruri, pentru că ce ar fi fost acum dacă eu am fost în Rusia, am făcut vloguri de acolo, au venit foarte multe persoane pe acest canal și urmăresc acest canal datorită vlogurilor făcute în Rusia. Putem spune că foarte mulți dintre ei sunt pro-ruși, eu nu am nimic cu asta, dar ce ar fi fost acum ca eu să nu vin în Ucraina, pentru că toate acele persoane vor fi deranjate de asta. Poate că sunt persoane printre cei care mi-au dat urmărire atunci deranjate de faptul că eu am venit aici în acest moment, dar este alegerea mea și nu fac asta, adică nu am ales să evit să vin în această țară doar pentru că mi-e frică să pierd abonați, doar pentru că mi-e frică că voi pierde abonați, că acele persoane care mi-au dat urmărire atunci vor pleca. Nu cred că se va întâmpla asta, pentru că așa cum au acceptat părerea mea
despre Rusia, așa vor accepta și părerea mea cu privire la ceea ce văd aici în Ucraina. Am ajuns într-o piață interesantă, o mini-piață, nu știu exact unde sunt. V-am zis, pur și simplu mergem pe străzi la întâmplare. Cred că avem un stadion aici, dacă nu greșesc. Văd poza unui soldat acolo în mijlocul intersecției. Nu știu dacă ne este permis accesul în parc. Mergem pe aici, pare mai interesant, cu toate că mai mult ca sigur nu o să pot filma. În concluzie, după care depășim și acest subiect, ce vreau să se înțeleagă este faptul că nu evit să fac un anumit tip de conținut doar pentru că risc să pierd abonați. Nu, persoanele care mă urmăresc, care au ales să mă urmărească, accept acest lucru pentru că așa sunt eu. Fac conținut din țări controversate, din locuri controversate și nu numai, merg și în locuri liniștite. Cum era de așteptat, această zonă este închisă, inclusiv aceste mașini sunt controlate la sânge, chiar dacă oamenii lucrează aici. Prin acest parc sunt foarte mulți soldați care stau în buncăre, între ghilimele, așa zise buncăre, camuflați și păzesc această zonă. Cred că este o bază militară aici. Atât de bine este păzit acest loc, nu scria pe nicăieri că nu ai voie să filmezi, cu toate acestea nu am vrut să filmez soldații, mi-au zis că nu se poate înainta, vorbeau foarte bine limba engleză și asta este, ne-am întors, ne întoarcem. Mergem pe altă stradă pentru că oricum nu aveam o direcție anume, nu mergeam într-o direcție, pur și simplu am dat peste această zonă, am văzut strada blocată și am vrut să văd ce e acolo. Pe lângă toate aceste lucruri eu nu mă feresc, am spus-o și anul trecut, o spun și acum, am spus-o și în Rusia, că nu sunt de acord cu ceea ce face această țară, nu sunt de acord cu războiul. Rusia a invadat Ucraina, am spus-o și anul trecut și foarte mulți dintre voi m-ați contrazis, ați spus că nu există război, că Rusia nu este în război, cu toate că vă spuneam asta și în momentul în care mă aflam în Moscova, foarte mulți dintre voi mă făceați pro-rus, după care câteva zile, săptămâni mai târziu, însuși Putin a declarat în mod oficial că este în război cu Ucraina, așa că cei care încă spuneți că nu există un război, nu știu ce să vă zic, pentru că chiar și cei din Moscova, cei din Kremlin au spus că sunt în război. Așa că mai terminați cu aceste lucruri, că războiul nu există. Ambele părți de această dată spun că sunt într-un război, așa că sper să depășim acest subiect, iar în următoarele vloguri încerc să văd cum suferă, dacă suferă Ucraina cu adevărat de pe urma războiului, ce se întâmplă în acele zone. Vreau să văd ce se întâmplă în Kharkiv, care este situația acolo, cum trăiesc oamenii, dacă într-adevăr sunt clădiri avariate, dacă au fost avariate și au fost reconstruite, pentru că din câte am înțeles acest lucru se întâmplă nu numai în Ucraina, se întâmplă și în zonele ocupate de ruși sau, dacă vă faceți să vă simțiți mai bine, în zonele eliberate de ruși, dar nu, acele zone sunt ocupate de Rusia. Aici mă refer la Mariupol, spre exemplu. Acolo, din păcate, nu am cum să merg pentru că în 2024 cam așa funcționează lucrurile. Ai nevoie de viză de Rusia pentru a merge într-un loc care în mod oficial încă este al Ucrainei. Este trist, este dificil, este greu de înțeles, cel puțin pentru mine, cum ar fi ca Ungaria să vină să ia 2-3 teritorii de la noi, să spună că le eliberează de români. Știți la ce teritorii mă refer? Iar restul oamenilor să fie de acord cu asta. Subiecte sensibile, delicate, pe care nu știu dacă să le discutăm atât de mult în această serie. Încerc să nu promit, în funcție de ce găsesc pe traseu, în funcție de ce vom găsi. O să fac și un vlog cu mijloacele de transport în comun aici. Cred că o să-l încep mâine dimineață. Avem un drum de 6 ore, cel puțin 6 ore, cu trenul până în Kharkiv. Iar de acolo vedem ce găsim. Găsim trenuri, găsim autobuze. O să-l încep mâine și o să-l termin în momentul în care ieșim din Ucraina. Nu știu exact traseul pe care îl vom urma, așa că nu o să vi-l spun acum.
vedem în funcție de cum decurg lucrurile, în funcție de locurile pe care putem să le vizităm din punct de vedere turistic, adică vreau să merg acolo ca un turist, ca un simplu cetățean, nu vreau să apelez la persoane care locuiesc aici, nu vreau să încerc să merg în locuri unde accesul nu este permis, vreau pur și simplu să merg doar prin zonele prin care acești oameni pe care îi vedeți în jurul meu se deplasează. Am văzut atât aici cât și în Liov generatoare peste tot. Orașul este împânzit cu așa ceva, iar în anumite intervale orare acestea pornesc. Fiecare restaurant, bar, terasă, magazin, supermarket chiar are un astfel de generator pe care îl pornește și menține cât de cât lumina aprinsă, adică merg doar POS-urile, poți plăti cu cardul, din câte am văzut, cu toate că conexiunea mai creează probleme. Frigiderul este menținut la o temperatură minimă, cât să nu fie închis, dar dacă pui mâna pe alimente, pe cele congelate sau pe băuturi, este vizibil că acestea se încălzesc. Aerul condiționat închis, este foarte, foarte greu. Am intrat aseară într-un supermarket și pur și simplu făceai sauna acolo, vânzătoarele aveau evantaie, este groaznic. Cred că după ora 20, nu mai ai voie să cumperi băuturi alcoolice, inclusiv de la supermarket, și foarte multe astfel de restricții. Din nou, o zonă blocată și aici vedem foarte multe fotografii. Ei bine, acest lucru în Rusia nu era vizibil, cu toate că am găsit și acolo câteva fotografii, dar aici numărul lor este mult mai mare. Le găsim peste tot. În acest loc avem foarte multe imagini cu ce s-a întâmplat în 2014. Cam așa arăta piața, intrarea în această piață, în mijlocul capitalei. Dragi prieteni, foarte multe lucruri urâte s-au întâmplat aici și nu numai. Inclusiv în Donetsk, în sudul Ucrainei, sunt foarte multe persoane care mi-au reproșat că nu discut despre acel subiect. O să discut toate la timpul lor, pentru că nu am cum să discut despre acele lucruri. Eu fiind în Kiev sau în Liov, nu ar mai avea sens călătoritul. Este simplu să comentezi de acasă, de pe canapea, este simplu să faci un vlog stând la birou și comentând, dar nu despre asta este călătoritul, nu despre asta este ceea ce încerc eu să fac. Am văzut că se poartă, am văzut că sunt foarte mulți jurnaliști care fac articole pe baza clipurilor mele și nu numai, pur și simplu traduc, scriu cu pixul, între ghilimele pixul, pentru că acum se scrie la calculator, scriu cuvânt cu cuvânt ceea ce spun eu și transform asta într-un articol. Este simplu să faci jurnalism de acasă, de pe canapea. Nu vreau să insinuez, nu vreau să spun că eu fac jurnalism, nu, eu fac vloguri de călătorie între ghilimele, pentru că nu mă axez doar pe călătorit. Cred cu tărie că în momentul în care discuți despre ceva trebuie să fii acolo, mai ales în astfel de situație, trebuie să fii la fața locului, pentru că în caz contrar este inutil să comentezi, este inutil, pentru că te așezi pe fotoliu, te așezi pe canapea, repet, citești de pe o foaie și pui imagini luate de pe internet sau cumpărate de pe internet, nu contează. Este simplu, dar ești fals din punctul meu de vedere, pentru că nu ai cum să simți pulsul locului, nu ai cum să transmiți ceea ce vrei să transmiți, pentru că nu ești acolo. Este inutil. Aceleași lucruri se întâmplă și când vorbim de travel. Sunt multe persoane care încearcă să facă acest tip de conținut de acasă, de pe canapea sau plimbându-se din hotel în hotel, după care spun că, vezi, Doamne, tu nu ești corect și că arăți partea urâtă a locului. Ei bine, partea urâtă a locului reprezintă realitatea pe care unii nu o văd din camera de hotel sau din taxi. Cam atât, pentru că m-am întins foarte mult. Va trebui să mă întorc, va trebui să merg la cazare. Sunt foarte multe persoane care dorm pe stradă, sunt foarte multe persoane care nu au un acoperiș deasupra capului. Nu cred că în acest moment este indicat un astfel de clip. Știu că v-am obișnuit cu astfel de clipuri, dar unele lucruri trebuie făcute la timpul lor. Cred că așa este corect, adică nu pot să scoți în evidență anumite probleme care ar trebui scoase în evidență în mod normal, dar nu cred că poți să vorbești despre asta
în situația în care țara este de mai bine de 2 ani, 2 ani și jumătate în război. Nu este corect din punctul meu de vedere, acum poate greșesc. Cam atât, eu vă mulțumesc foarte mult pentru că ați rămas până la final. Nu știu ce o să iasă, nu știu cât am filmat, cât am vorbit. Sper că nu m-am lungit foarte mult, sper că o să am de un vlog, o să văd la editare. Vă mulțumesc pentru că ați rămas până la final, pentru că ați avut răbdare să vă uitați și la un astfel de conținut. Nu uitați să vă abonați la canalul de YouTube, pentru că este gratis și mă ajută foarte, foarte mult. Și să lăsați părerile în comentarii, să-mi spuneți ce credeți, cum vedeți voi lucrurile. Am greșit sau nu că am venit în această țară după ce am stat 30 de zile în Rusia? Eu zic că nu, dar sunt curios să văd cum vedeți voi lucrurile. Apropo, nu au fost probleme la vamă, pentru că am citit în presă că dacă mergi în Rusia nu o să mai intri în Ucraina, pentru că vor vedea viza ta pe pașaport. Ei bine, nu au fost probleme, am intrat fără niciun fel de problemă. Iar mă întind. Cam atât. Vă mulțumesc foarte mult și ne vedem în următorul vlog. Numai bine! Merge generatorul și în fața blocului, așa că sunt șanse foarte, foarte mari ca noi să nu avem curent. Deci măcar la intrare nu avem curent. Da, bine că mâine plecăm. Da, cam aceasta este situația în 2024 în Kiev. Vedem ce se întâmplă și în Harkiv. Sper să nu mă împiedic. Dacă ați rămas până la final, vedeți cum mă întorc eu în apartament. Care sunt condițiile. Beznă. Asta este.